Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom vorbi despre cum putem folosi plantele aromatice în diferite preparate, așa că haideți să începem! Am aici 4 din cele mai cunoscute plante aromatice: oregano, rozmarin, măghiran și cimbrișor, toate din noua gamă Delicat, 100% natural. Toate au originea controlată, asta înseamnă că pe ambalaj găsim țara de proveniență, de exemplu, oreganoul este din Turcia, rozmarinul din Maroc, măghiranul din Egipt, iar cimbrișorul din Polonia. Vom începe cu oreganoul, care este o plantă aromatică foarte iubită de către greci. Îl găsim în faimoasa salată grecească, însă grecii pun oregano în aproape toate preparatele. Se potrivește perfect adăugat în carnea la grătar sau peste pește și fructe de mare. Se mai poate adăuga în sosurile de roșii sau în supe. Și italienii îl adoră, așa că veți găsi oregano în pizza sau paste. Ca un mic truc, adăugați oregano și în blatul de pizza sau în aluatul de pâine. Marinați piept de pui cu oregano, usturoi, zeamă de lămâie și ulei și veți obține un gust minunat. Adăugați-l peste brânză de lemea și serviți-o cu roșii proaspete și ulei de măsline. Un deliciu! Rozmarinul este asociat de obicei cu carnea de miel și cartofii, însă poate fi folosit cu succes și la multe alte preparate. Se potrivește perfect cu brânzeturile și îl puteți folosi pentru a aromatiza carnea de pui. Nu cred că știați, dar rozmarinul se poate folosi și în deserturi, așa că vă invit să încercați o înghețată cu lămâie și rozmarin. Folosiți rozmarin pentru a infuza uleiul pe care îl puteți folosi în salate sau la gătit. Rozmarinul se mai poate folosi și pentru a da aromă preparatelor pe bază de fasole și legumelor la cuptor. Măghiranul este mai puțin cunoscut și mai puțin utilizat, însă are o aromă minunată. Îl puteți folosi pentru a aromatiza puiul la cuptor sau tocana cu carne de vită. Se potrivește și în preparate pe bază de fasole sau varză. Măghiranul se mai poate folosi și în sosuri, dar și în dressingurile pentru salată. Peștele poate fi și el aromatizat cu măghiran, la fel și supele. Am întrebat o prietenă dacă știe ce este cimbrișorul și mi-a spus că este un cimbru mai mic. De fapt, cimbrișorul este înrodit cu cimbrul, însă are o aromă mai puternică, ușor iute. Cimbrișorul se poate folosi la fasole sau varză, dar este minunat și adăugat peste legume la grătar sau peste vânat. Cu cimbrișor puteți aromatiza și salatele, iar mie îmi place să-l folosesc atunci când gătesc ciuperci. Mai puteți adăuga cimbrișor și în supa sau ciorba de roșii sau mai puteți aromatiza cartofii și dovlecei. Sper din suflet că acest mic tutorial v-a ajutat și că de acum înainte veți ști cum să folosiți plantele aromatice, așa că vă invit să gătiți sănătos, gustos și aromat.